Românii au și motive să își petreacă weekendul la mare. Urmează un sfârșit de săptămână cu temperaturi ridicate. Gradele din termometre vor urca până la 36 de grade Celsius, iar disconfortul termic se va menține ridicat. Pe parcursul zilei de astăzi este în continuare valabilă informarea meteorologică emisă ieri cu privire la disconfortul termic ridicat și instabilitatea atmosferică temporar accentuată. Astfel, pe parcursul zilei de azi, local în regiunile sudice și sud-estice, indicele de temperatură umezală va depăși pragul critic de 80 de unități, iar temperaturile maxime vor fi cuprinse în general între 33 și 36 de grade. Totodată, în unele zone ale țării se va resimți instabilitatea atmosferică. Vor exista averse cu caracter torențial, iar izolat este posibilă apariția grindinei. Pe parcursul zilei de astăzi, de asemenea, ne așteptăm în regiunile sudice și sud-estice la perioade cu instabilitate atmosferică accentuată. Vor fi intensificări ale vântului, vijelii cu viteză rafale de 60-70 de km pe oră, descărcări electrice averse ce vor avea și caracter torențial și izolat grindină. Mâine, instabilitatea termică va dispărea. Disconfortul termic va fi încă prezent, cu toate că se va resimți o ușoară răcorire. Mâine, vremea va fi în continuare călduroasă în sudul țării, dar în nord și în centru se va resimți o răcorire. Temperaturile maxime se vor încadra în general între 24 și 34 de grade, deci vom simți o răcorire și nu vom mai avea parte de caniculă în parcursul zilei de mâine. În capitală, vremea va rămâne caniculară, dar în a doua parte a zilei este posibil să plouă izolat. În București, pe parcursul zilei de astăzi, vremea va fi în continuare călduroasă, iar disconfortul termic se va menține ridicat. Indicele temperatură umezală ITU va atinge sau depăși ușor pragul critic de 80 de unități, iar temperatura maximă va fi în jur de 34 de grade. După orele prânzului ne așteptăm și la înnorări temporare accentuate și posibil averse, descărcări electrice și intensificări de curtă durată ale vântului. O ușoară răcorire se va resimți și la malul mării, dar vremea va rămâne perfectă pentru plajă. La malul mării temperaturile sunt ceva mai respirabile. Pe parcursul zilei de astăzi ne așteptăm pe litoral la temperaturi cuprinse între 27-29 de grade.